Ascultați-mă, căci nu avem mult timp. Un nou rău a ajuns, iar voi doi sunteți singurii capabili ca să-l opriți. O să spun din nou, Mario, vei înțelege mai târziu. Aici nu-i pur și simplu vorba de salvarea lui Peach. Dar de ce viața mea este mai importantă? Fac orice pentru Peach, chiar dacă va trebui să mă sacrific. Promit că o să te ajut să o găsești. Mario, îți înțeleg sentimentele, dar trebuie să înțelegi că ce se întâmplă acum este mult mai groaznic decât crezi. Viața ta este crucială. Și ce am eu de-a face cu toată asta? E vorba de tine, Mario. Ok, Mario, am să spun adevărul. Nu! Cum vom mai reveni pe pământ? Am să-l sun pe Egat și voi zice să ne ia de aici. Te rog să mă crezi pe cuvânt. Uciderea celui ales este doar prima etapă a misiunii tale. Mario, am să merg pe planeta ta ca să folosesc tehnologia de acolo ca să ajung în universul creatorului, ca să-l ucid pe creator. Galaxia, ai supraviețuit.